ne-am ghidat de proverbul mai bine să moară capra vecinului, dar s-ar putea ca vecina noastră, Ucraina, să se bucure de mai puțin sprijin din partea Bruxellesului. Aceasta fiindcă Uniunea Europeană s-a declarat dezamăgită de condamnarea la 7 ani de închisoare a fostului prim-ministru ucrainean Iulia Timoshenko. Procesul a fost motivat politic și nu a respectat standardele internaționale, au afirmat oficialii europeni de rang înalt, adăugând că acest lucru se va reflecta în politicile sale față de Ucraina. Doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit la o nouă ediție a Vectorului European. Din emisiunea de astăzi veți putea afla când se preconizează semnarea acordului de liber schimb cu Uniunea Europeană. Cum ajută comunitatea europeană la amenajarea fondului nostru forestier? De ce conaționalii noștri de peste hotare îndeamnă autoritățile de la Chișinău să adopte legea antidiscriminare, în timp ce ea nu este acceptată de întreaga societate moldovenească? Și dacă guvernul de la Chișinău se va extinde și va avea un nou minister, cel al diasporei? Acordul de liber schimb aprofundat și cuprinzător ar putea fi semnat în septembrie 2013. Oportunitățile pe care le oferă acesta ar putea juca și un rol integrant între cele două maluri ale Nistrului. Această concluzie a fost făcută în timpul unei mese rotunde cu participarea funcționarilor, diplomaților și reprezentanților business-ului, organizată sub egida Delegației Uniunii Europene în Republica Moldova. Circuitul comercial dintre Moldova și Uniunea Europeană începând cu anul 2009 este în continuă creștere, atingând cifra de 2,7 miliarde de euro în 2011. În mare parte această creștere se datorează și facilităților obținute de producătorii și exportatorii moldoveni grație sistemului comercial de preferințe autonome oferit de Uniunea Europeană, care în premieră au inclus mai multe produse, inclusiv cele vinicole. Acest sistem de preferințe a oferit oportunități mai mari pentru producătorii de vin din Moldova, pentru că am avut o deschidere mai largă pe piața comunitară, plus la toate producătorii s-au străduit deja să exporte preponderent produse de valoare înaltă, ceea ce ar satisface cerințele consumatorului european. Spre regret, nu toate oportunitățile oferite de acest sistem comercial autonom au fost valorificate. De exemplu, pe piața europeană nu ajung produsele din carne și lactatele. Aceasta din cauza că acest gen de produse nu satisfac cerințele și standardele europene. Prima rundă de negociere a acordului de comerț liber aprofundat și cuprinzător între Moldova și Uniunea Europeană a demarat în martie, însă cele mai semnificative dezbateri vor avea loc în toamnă, când vor fi negociate condițiile și perioada de tranziție. De fapt, dificultățile cele mai mari în discuții și în negociere vor fi în toamnă, atunci când vom lansa discuțiile pe concesiuni sau pe cele produse și sectoare care urmează să fie liberalizate. Și către acea dată noi chemăm toate asociațiile, toate industriile, patronatele să fie implicate în acest proces. Și există mai multe platforme de comunicare. Acordul de comerț liber aprofundat și cuprinzător între Moldova și Uniunea Europeană comportă multe beneficii, dar și riscuri. Iată de ce Octavian Calmâng, șeful grupului de negociatori acestui acord, a invitat producătorii să utilizeze din plin cele 4 platforme de dialog pentru a reduce la maxim consecințele nedorite. Să venim cu toată informația și toată expertiza de care noi dispunem, ca să prezentăm contextul general și contextul pe sector, în fiecare din elemente, ca să, până la urmă, să avem o satisfacție noi, profesională, că am considerat toate constrângerile care există din partea sectorului privat și reprezentanții mediului de afaceri că au făcut maxim posibil ca business-ul lor să nu fie afectat din urma acestor negocieri. Premierul Vlad Filat i-a atenționat pe producători că în spatele cerințelor și rigorilor europene dure cărora trebuie să le facem față stă o piață mare, solvabilă. Foarte des se vorbește despre piață. Este o piață care are un anumit număr de consumatori. Dacă, în mod obiectiv, trebuie să vorbim mai departe decât să scoatem în evidență doar numărul consumatorilor. În primul rând, dacă este să vorbim despre piața europeană, dincolo de faptul că sunt peste 500 de milioane de potențiali consumatori ai celor care produc și pot să exporte în Europeană, este vorba de o piață care are capacitate de plată. Și mai mult decât atât, este o piață, pe de o parte, ca și regim comercial unică, dar ca și diversitate, avem cel puțin 28
de parteneri, dacă este să vorbim la nivel de țări, parteneri sau membri a Uniunii Europene. Deci avem diversificarea pieței și o piață cu consumatori, dar și capacitate de plată enormă. Autoritățile de la Chișinău insistă ca în procesul de negocieri să se țină cont neapărat și de interesele economice ale regiunii transnistrene. Eu personal și eu cred cu toți, noi vedem Republica Moldova ca stat independent, suveran și integru. Așa trebuie să vedem și economia, inclusiv în perspectivă. Voi avea comunicare în continuare cu liderul de la Tiraspol și voi insista în continuare ca participarea lor să fie plenară. Însă chiar dacă participarea lor nu va fi plenară, și aici iarăși mă adresez și către domnul ambasador Dirk Schubel și la domnul Kalmyk, ca în procesul ăsta de negocieri să avem în vedere și ceea ce este la ora actuală și în perspectivă sub aspect economic în regiunea Nistreană. Astăzi, exporturile pe piața Uniunii Europene a produselor din stânga Nistrului practic le întrec ca volum pe cele din dreapta Nistrului, dar va fi oare menținut și pe viitor acest interes? Mai mulți oameni de afaceri din regiunea transnistreană aveau să ne spună în discuții private că Transnistria se uită mai mult spre Uniunea Euroasiatică, dar că și zona economică liberă cu Uniunea Europeană trebuie luată în calcul, mai cu seamă în condițiile în care și Moldova și Ucraina vor adera la ea. Uniunea Europeană susține integritatea țării și drepturile egale pentru toți producătorii și exportatorii, dar și respectarea acelorași reguli de joc. It is important to be aware that the EU market will not open automatically. Este de înțeles că piața Uniunii Europene nu se va deschide imediat după semnarea lui. Acest lucru se va produce treptat pe măsura implementării reformelor. În același timp, condițiile acestui acord trebuie să fie aplicate pe întreg teritoriul Republicii Moldova. These reforms and its proper implementation will need to be demonstrated by Moldova. Semnarea acordului de liber schimb este preconizată pentru luna septembrie 2013. Am vorbit despre faptul că la sfârșitul lui septembrie 2013 noi urmează să finalizăm și semnăm acordul de liber schimb. Tot către acea perioadă de timp urmează să finalizăm negocierile și să fim pregătiți să semnăm acordul de asociere și tot către acea perioadă de timp noi urmează să avem acordul de liber schimb, îndeplinind toate condițiile, să avem în implementare regimul liberalizat de vize. Ceea ce înseamnă că Republica Moldova, în anul 2013, septembrie sfârșit, urmează să aibă pentru cetățenii săi acele libertăți necesare pentru care de fapt vor constitui acele principii irreversibile pentru țara noastră. O precondiție pentru obținerea unui regim liberalizat de vize este adoptarea legii antidiscriminare. Dar proiectul acesteia a trezit mai multe dezbateri în controversă. Reprezentanții ai clericului, ai unor forțe politice, dar și unele segmente ale societății civile susțin că adoptarea unei asemenea legi ar putea diminua valorile creștine în societatea noastră și chiar ar putea demola bazele acestui stat. Pe de altă parte, comunitățile de moldoveni din Italia, Franța, Portugalia, Ungaria, Statele Unite fac apel la conducerea Republicii Moldova pentru ca legea antidiscriminare să fie adoptată cât mai curând posibil pentru a obține regimul liberalizat de vize. Care mai sunt alte contraargumente ale lor, aflați în câteva clipe. Moldovenii din Franța, Italia, Portugalia, Ungaria, Cehia au cerut autorităților de la Chișinău să adopte cât mai curând legea antidiscriminare. Noi, cetățenii Republicii Moldova stabiliți în Franța, suntem confruntați zilnic cu sute mii, zeci de mii de drame familiale. Familii despărțite, copii crescuți fără părinți, imposibilitatea pentru mulți de a-și petrece în ultimul drum apropiații, de a asista la nașterea ori nunta copiilor. Reprezentanții a 8 asociații de moldoveni din Franța, printre care Impact, Asociația Jeunesse Moldave à Paris, La Paris.net, Mihai Eminescu, Asociația Doctorilor și Doctoranților Basarabeni, au atenționat asupra situației sutelor de mii de moldoveni aflați în Uniunea Europeană și a familiilor lor rămase acasă, pentru care libertatea circulației este o nevoie stringentă. O persoană care e creștină, care este educată în mod creștin,
o să fie și o să-și urmeze religia până la sfârșit. Noi suntem migranți, da, 20%, dar într-o bună zi noi ne vom trezi și noi cu, de exemplu, cu mai multe națiuni. De ce nu să noi permitem să revină în Republica Moldova, să schimbe o experiență? De ce să noi permitem lucrul ăsta? Eu consider că asta este un pic de o limită în drepturi. Punctul pe care sunt toate speculațiile și speculații neîntemeiate, opinia mea personală, este punctul ce ține de orientare sexuală. Oameni buni, hai să fim serioși. Homosexualii nu sunt niște monstri. Sunt oameni la fel ca noi. Eu, în Franța, personal, o spun în fața tuturor, am prieteni homosexuali. Singur, fiind de orientare sexuală tradițională, dar nu văd nicio problemă de a avea o cunoștință sau un prieten sau un amic, un tovarăș în comunitatea homosexualilor. Eu sunt pro și asociația și pro-diaspora și Camp de Paris. Noi suntem pro și noi am semnat că suntem de acord. Noi nu suntem contra pentru că nu văd niciun obstacol, nici din punct de vedere a creștinismului. Creștinismul cum a fost, așa și va fi, nu va dispărea de pe acest pământ. Pe pretextul de speculație în Moldova, asupra punctului ăsta, sunt niște pretexte politice. Politice ascunse. În dosul problemei homosexualelor. Nu cred eu că e o problemă adevărată asta. 31 de asociații de moldoveni din mai multe localități italiene, precum Roma, Torino, Padova, Brescia, Veneția, Bologna, Treviso, Florența și altele, declară că opțiunea europeană a Republicii Moldova este o garanție pentru trecerea țării într-un spațiu în care statele există pentru cetățeni și nu invers, în care cetățenii sunt liberi, iar drepturile lor sunt apărate și ei cu adevărat au de spus un cuvânt atunci când vine vorba despre calea de dezvoltare pe care să o urmeze statul. Noi trăim în Europa, da, eu trăiesc 12 ani în Europa și să vedeți ce paradoxal. Noi când ne ducem acolo cerem să nu fim discriminați, fiindcă noi toți suntem discriminați la locul de muncă, la poștă, deci în locurile publice, la un minister, dacă tu pleci, tu tot timpul te simți discriminat, fiindcă cuvântul emigrat, deci eu am superat aceasta, eu mă simt integrată. Deci când spun că mă simt integrată, ce înseamnă? Mă duc la poștă, da? Și dacă e necesar că eu să răspund la persoana care îmi stă în față, eu răspund fără frică. De ce? Fiindcă îmi cunosc drepturile și obligațiile mele și știu că sunt corect în fața la persoana cu care duc dialogul în momentul dat. Deci eu sunt pentru această lege. Moldovenii din Italia aduc critici la adresa așa-numiților combatanți moraliști din societatea noastră, menționând că în Uniunea Europeană nu a dispărut credința, nu a fost demolată instituția căsătoriei și nu au dispărut valorile în spațiul în care sute de mii de moldoveni își câștigă existența, întreținându-i pe cei mici și bătrâni de acasă. Că noi trăim într-o țară europeană și să știți că în Italia nu mai îmblă homosexuali pe stradă să sărute sau au ei unii e cerința lor, dar să știți că sunt ținuți abada, cum se spune în Italia. Nu le se oferă chiar să căsătorească liber, să adopte copii. Deci aceste persoane sunt printre noi. Dar cel mai bine să discutăm pașnic și să luăm hotărâri, să nu facem din asta politică. Asta e problema. Moldovenii din Franța și Italia au fost susținuți și de conaționalii noștri din Portugalia. În această țară sunt permise căsătoriile între persoane de același sex, spun autorii apelului, dar acest fapt nu a subminat statalitatea Portugaliei. Ei mai spun că oamenii în Republica Moldova trebuie să-și schimbe și mentalitatea pentru a se integra în Europa. Și reprezentanții diasporii moldovenești din Ungaria și Cehia fac apel către clasa politică din Republica Moldova, pentru ca aceștia să adopte de urgență legea antidiscriminare. Aceștia se arată îngrijorați de comportamentul și discursul anticreștinesc agresiv al unor clerici. Ecoul dezbaterilor din interiorul țării asupra proiectului legii antidiscriminare a ajuns și peste ocean. Reprezentanții Asociației Moldovenilor din Statele Unite ale Americii, Casa Mare, își exprimă regretul că unii actori politici, reprezentanți ai clerului și ai societății civile, distorsionează sau chiar falsifică anumite prevederi din legea antidiscriminare, în acest fel, își stârbind imaginea țării în exterior.
Moldovenii din Statele Unite susțin că doar o societate în care drepturile tuturor grupurilor sociale, minorităților și indivizilor vor fi protejate adecvat, una în care interesele oamenilor vor fi protejate de abuzuri și tratamente discriminatorii, pot asigura dezvoltarea socială durabilă a Republicii Moldova, dar și sporirea credibilității țării în plan extern. Adoptarea legii antidiscriminare nu este singura opțiune sonorizată în ultimul timp de reprezentanții diasporei. Recent, circa 30 de asociații ale moldovenilor de peste hotare au adresat guvernării de la Chișinău un apel, prin care au solicitat crearea unui minister pentru relațiile cu diaspora. Care este motivația și ce opinii mai există la acest subiect? Aflați din materialul ce urmează. Despre necesitatea unei structuri care să se preocupe de problemele migranților s-a discutat în mai multe rânduri. La cele 4 congrese ale originarilor din Moldova, la conferința dedicată aniversării a 20 de la Declararea Independenței și în diverse medii. Pe parcursul ultimilor ani a fost creat și un Consiliu Național al Diasporei, dar acesta deocamdată există doar pe hârtie. Însă conaționalii noștri își doresc schimbarea în țară, fapt demonstrat și de participarea lor activă la alegerile parlamentare din 2009. Pentru o Moldovă viitoare, pentru copiii noștri și nepoții noștri, avem fiicuri, avem mame care suferă foarte mult și sperăm că astăzi o să rezolvăm ceva înspre bine, înspre viitor luminos. Moldova noastră e tare mare dezastru. Sperăm într-un viitor bun, sperăm că domnii care vor veni la putere vor face ceva pentru copiii noștri. Da. Știm bine că Moldova nu are industrie, nu avem absolut, în afară de câteva lanuri acolo care au cei privați un pământ care îl lucrează, dar cu, să zicem așa, numai cu ceea ce este în țara, nu se poate de erecat economia țării. Asta noi suntem care muncim pe spatele noastre și am dorit să ne întoarcem acasă cât mai repede. Toți care suntem aici, suntem o mare adunare națională care se făcea odată în 89 la noi acasă. Noi acum suntem în Italia, toți veniți, toți acei patrioți cu inima cea mare deschisă, care o deschidem spre patrie. Vrem și cerem să fim acasă, apelăm să fim acasă la salarii mari lângă copiii noștri, cât de cât cum suntem primiți în Italia. A rămas trăsnită de faptul câtă lume am văzut aici și mă împac cu gândul că lumea n-a pierdut speranța și cred că toată lumea care a venit aici speră să se întoarcă cât mai repede acasă. De atâșa au venit aici, că vor cât mai repede să vină acasă. Pentru a coparticipa la procesul decizional și a include în agenda guvernului problemele migranților moldoveni, 29 de asociații din 11 țări au adresat președintelui Republicii Moldova și liderilor Alianței pentru Integrare Europeană un demers prin care solicită crearea unui minister al diasporei. Activitatea acestui minister include proiecția cetățenilor Republicii Moldova stabiliți peste hotare, elaborarea și implementarea politicilor orientate la crearea unor condiții favorabile reîntoarcerii în țară, ceea ce este foarte important pentru noi, și reintegrarea lor în societatea din Republica Moldova. Deși numărul semnatarilor acestui apel este impunător, această idee nu este susținută de toți membrii diasporei. Tatiana Nogailuc, președinte al Asociației ASO Moldave, antrenată în mai multe proiecte europene, autorul Ghidului de Integrare pentru Moldoveni în Italia, consideră că structurile existente cu mai multă implicare ar putea realiza obiectivele propuse. Nu pledez pentru înființarea unui minister și nici a unei agenții. Dacă să luăm în considerație că Ministerul Afacerilor Externe se ocupă de problemele noastre și toate problemele migranților ar fi bine să fie rezolvate prin intermediul acordurilor, deci întrebarea mea, aș veni eu cu întrebare, de ce este necesar să formăm un minister sau o agenție a diasporei? Nu funcționează Ministerul Afacerilor Externe? Costul acestui minister, care va fi, eu cred, foarte înalt, noi riscăm ca taxele să le ceară de la diasporă în cazul dat, să le menținem noi. Dar cine din diasporă va fi de acord să plătească aceste taxe? Elena Bespal-Cocheo reprezintă Centrul Pro-Diaspora din Paris. Recent, ea a venit în Moldova cu mai multe ajutoare pentru familiile vulnerabile din țara noastră. Realitățile de aici, spune ea, au convins-o că crearea unui minister ar însemna bani luați de la gura copiilor nevoiași din Moldova.
Eu nu consider că există acum în Republica Moldova necesitatea de a crea Ministerul Diasporei, pe lângă toate problemele pe care noi le avem. Bine, să zicem că noi 2 ani de zile n-am avut președinte. De ce vorbim noi acum, după alegerea președintelui, deja despre diaspore? Alte probleme noi nu avem acum la moment. Eu am fost în mai multe localități unde copiii nu frecventează școlile, unde nu merg la grădinițe din lipsa resurselor, unde pur și simplu lumea nu are podea, să vă arăt, să vă spun pur și simplu. Localitățile pe care eu le-am vizitat acum recent în timp de o lună, de zile, de sărbătorile de Paști, deci sunt într-o stare groaznică, pur și simplu, și eu nu accept așa ceva. Deci consider că, într-adevăr, trebuie să rezolvate problemele interne și mai apoi acele externe, dar nu neg faptul că diaspora este extrem de importantă pentru Republica Moldova. Simeon Darii este peste hotare de mai bine de 10 ani. El este de părere că doar un partid al migranților ar putea aborda în mod serios și complex problemele migranților moldoveni. Și la guvern, și la parlament, noi avem nevoie de o fracțiune parlamentară care să apere interesele noastre la locul cuvenit. De exemplu, diaspora care este creată, e 22 de ani de zile, tot cere ceva autorităților moldoveni. Tot cere, asta e imaginea diasporii, da? 22 de ani de zile, cer ceva autorităților moldoveni. De exemplu, low cost, cer avioane și posibil că acum, de grabă, după 22 de ani de zile, se introduc avioane low cost. Dar nu numai de low cost, fel de facilități, fel de probleme cu care noi ne confruntăm zilnic, noi, un partid, ar putea să le rezolve. Vitalie Mogâldea este plecat peste hotare încă din 1986. De câțiva ani activează în Departamentul pentru Problemele Migranților a Ministerului Francez de Interne. El nu este sigur că trebuie să existe anume un minister, dar este ferm convins că de problemele migranților trebuie să se preocupe o structură specializată. Partid, asociație, club sau minister. Nu-mi iau responsabilitatea să-i dau un nume exact, dar ar fi foarte bine de avut așa ceva care ar coordona prin toate țările, că moldovenii sunt mulți, prin toate țările, de a coordona și de a ajuta, exact cum a spus neastră, și familii care au rămas fără copii aici sau acolo, și mai multe chestii psihologice, mai multe chestii spirituale și mai multe chestii chiar financiare și, de ce nu, chestii de business. În demersul său, reprezentanții celor 29 de asociații au mai solicitat și elaborarea unei strategii naționale în problema migrației, instituirea votului electronic sau prin corespondență. Semnatare acestui demers ne dorim adoptarea unei strategii naționale a migrației care să prevadă, printre altele, și o serie de măsuri concrete pentru stoparea exodului. Și un ultim punct este ca să fie instituit ori votul pe corespondență, ori și votul electronic în țară, ca eventual la viitoarele alegeri, cetățenii din afara țării să nu fie lipsiți de dreptul de vot. Deocamdată autoritățile nu au reacționat la acest demers. În culise se discută despre posibilitatea creării unei agenții sau a unui birou al migrației. Indiferent de decizia autorităților de la Chișinău, cert este faptul că diaspora începe să se conștientizeze ca o putere care nu poate fi ignorată. În aceste zile de început de mai mulți oameni au hotărât să-și petreacă timpul liber la natură, căutând unde este mai multă umbră. Mai puțină lume însă se gândește la faptul că fondul forestier al țării noastre are nevoie de o atenție sporită din partea statului, de resurse umane și financiare pentru a extinde spațiile verzi de pădure și de măsuri serioase pentru a contracara tăierile ilicite. Uniunea Europeană, printr-un proiect internațional numit FLEG, s-a angajat să acorde ajutor țării noastre pentru a îmbunătăți gestionarea fondului forestier. Haideți să vedem ce s-a făcut pe parcursul a 3 ani de zile. Acum 2 secole, fiecare al 3-lea metru pătrat din teritoriul actual al Republicii Moldova era împânzit cu păduri. Astăzi, ponderea lor abia depășește 10%. Pădurile existente sunt supuse tăierilor ilegale, poluării sau pășunatului ilicit.
Pentru a redresa situația, dar și a proteja ecosistemele forestiere, în 2005 Republica Moldova a aderat la procesul FLEG, din care fac parte peste 50 de țări, iar în 2009 a demarat programul ENP FLEG finanțat de Uniunea Europeană. FLEG înseamnă îmbunătățirea guvernării forestiere și aplicării legislației silvice. Este un proces inițiat de mai multe țări din lume în scopul stopării activităților ilegale asociate ecosistemelor forestiere. Obiectivele FLEG în Moldova prevede elaborarea cărților digitale a pădurilor, amenajarea pădurilor comunale, campanii de informare și sensibilizare, ateliere educaționale pentru angajații structurilor statale de resort, a business-ului privat și a autorităților publice locale care au în gestiune fonduri forestiere. Primăriile, inginerii cadastrali, ei fiind la curent câte trupuri de păduri, aproximativ ce suprafețe au de păduri, ei practic nu erau la curent cam de ce volum de masă lemnoasă dispune în comunitate care poate fi folosit în folosul fiecarei primării. Când le-am adus la cunoștință toate planurile de lucru, cu toate volumele, cu toate lucrările pe care le propunem noi de a fi efectuate timp de 10 ani, adică perioada valabilității amenajamentului silvic, deci reacția primarilor și inginerilor cadastrali și adică oamenilor care vor beneficia de aceste materiale au fost foarte pozitive. Acestea sunt pădurile care în prezent aparțin comunei Sireț, raionul Strășeni, în total circa 98 de hectare. Cartografierea lor și planul de lucrări pentru următorii ani pe care le-a obținut comuna în cadrul proiectului FLEG, spune viceprimarul Andrei Răileanu, permite autorităților locale să asigure locuitorii cu lemn de foc. Situația la moment economic în țară este foarte grea și au nevoie oamenii de lemne pentru foc, pentru, vedeți, și gazul la ce prețuri acum este. Tot în cadrul proiectului FLEG în țara noastră au fost efectuate câteva studii care vor contribui la protecția pădurilor, faunei și florei. În cadrul acestui program au fost elaborate două studii. S-a fost elaborat studiu analitic privind consumul de masă lemnoasă în Republica Moldova, prin care s-a stabilit, prin acest studiu, s-a stabilit consumul real al masei lemnoase și al doilea studiu a fost tăierile licite a vegetației forestiere în Republica Moldova. A fost elaborată harta digitală a vegetației. Tăierile ilegale ale copacilor, susțin autorii studiului specializat, realizat cu participarea Moldsilvei și Inspectoratului Ecologic de Stat, ating volumul defrișărilor legale. Pentru o comparație, dacă volumul autorizat anual de masă lemnoasă în Republica Moldova atinge cel ca 500 de mii de metri cubi, atunci consumul estimativ în Republica Moldova de masă lemnoasă din resursele domestice constituie circa 1 milion. Deci puteți să vă imaginați că este dublu. Deci de unde apar aceste volume care să le numim din surse neidentificate? Ele apar din defrișări, din tăierile ilicite. În rezultatul acestor studii noi am depistat faptul că anume acele sectoare unde sunt gestionate de autoritățile publice locale și anume fâșiile forestiere de protecție a câmpurilor agricole, acele tupuri de păduri care sunt mai mici ca suprafață decât cele gestionate de Agenția Moldsilva, sunt supuse anume faptului, atacului din partea cetățenilor în perioada rece a anului, mai mult sunt folosite pentru lemnul ca sursă de încălzire, nu ca sursă pentru construcții sau altul. Pentru o evidență mai strictă a tăierii copacilor, în programul proiectului FLEG au fost produse și distribuite așa numitele ciocane sau mărci forestiere. Fiecare lucrător silvic deține acum un ciocan nominal cu care marchează copacii destinați tăierii, decizia fiind înregistrată și într-un registru special. S-am făcut un fel de ordine, chiar așa, în așa caz, în așa mod, noi considerăm că am contribuit foarte mult la îmbunătățirea lucrărilor de pune în luare și lupta chiar cu aceeași corupție în acest domeniu.
îmbunătățirea guvernării și aplicării legislației forestiere este un proces lansat pentru a reduce pericolul tăierilor ilegale, comerțului, braconajului și corupției asupra pădurilor. Din proiectul FLEG pentru țările din vecinătatea europeană fac parte 7 țări, 6 state membre ale parteneriatului estic și Rusia, iar costul total al proiectului este de 6 milioane de euro. Mai multe păduri, mai multă sănătate, dar să nu uităm și de sănătatea spiritului, care valorează mult pentru o națiune, mai cu seamă în perioade de incertitudine. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru atenția cu care ne-ați urmărit și vă urez toate bune!